Seria Timpul ca aliat, capitolul Prezența, arta de a fi aici. Episodul 4, arta încetinirii. Lumea modernă glorifică viteza, mai mult, mai repede, mai eficient și fără să-și dea seama mulți oameni ajung să trăiască într-un ritm pe care corpul și sufletul lor nu-l mai pot susține natural. Totul devine urgent, mesaje, obiective, răspunsuri, rezultate, iar omul începe să creadă că valoarea lui depinde de cât produce, cât rezolvă și cât de repede se mișcă. Dar există un cost profund al acestei viteze continue, pierderea contactului cu viața, pentru că prezența are nevoie de spațiu, de pauză, de respirație, de momente în care nimic nu este împins înainte cu forță. Și tocmai asta începe să devină greu. Mulți oameni nu mai știu să stea fără telefon, fără zgomot, fără stimulare constantă, pentru că în liniște apar lucrurile de care au fugit mult timp. Poseala reală, golul interior, durerea neprocesată, anxietatea, întrebările fără răspuns imediat. Aici apare paradoxul, omul nu fuge doar de liniște, fuge de întâlnirea cu sine. Și totuși, încetinirea nu este slăbiciune, nu este lipsă de ambiție, nu este renunțare, este capacitatea de a ieși din ritmul compulsiv care te ține permanent în supraviețuire. Pentru că există o diferență enormă între mișcarea sănătoasă și agitația constantă. Mișcarea sănătoasă are direcție și sens. Agitația încearcă doar să evite golul. Aici începe arta încetinirii, nu prin oprirea completă a vieții, ci prin schimbarea ritmului interior. Prin momente mici în care alegi să fii aici, să respiri mai lent, să mergi fără grabă, să nu umpli imediat fiecare spațiu gol. Și poate că la început va părea ciudat, pentru că un sistem nervos obișnuit cu alertă continuu poate interpreta liniștea ca lipsă de siguranță. Dar dacă rămâi, ceva începe să se schimbe. Respirația se adâncește, corpul se relaxează, mintea încetinește, iar viața începe să devină din nou vizibilă. Nu pentru că lumea s-a schimbat, ci pentru că tu nu mai treci prin ea în fugă permanentă. Poate că maturitatea nu înseamnă doar să mergi înainte. Poate înseamnă și să știi când să încetinezi suficient, încât să nu te mai pierzi pe tine pe drum.